ulesului prost la salcâm, care cred că au înghețat. Chiar dacă noi încercăm și suntem lângă ei aici și căutăm de boci, din păcate stupii încep să ne roiască. Iar acum vă arăt imediat doi robi care acum înaintea noastră, înainte de a ajunge să caută în stupi, mi-au plecat. Arată colegii cum luăm roi. Nu trebuie tăiat nimic, că uitați aici, suntem chiar jos roit și mai avem încă unul